Civilizația Olmecă, din care se presupune că se trag toate culturile clasice din America Centrală, continuă să prezinte un mister pentru istorici. Abilitățile sale au depășit cunoștințele acelor vremuri, monumentele lăsate de olmeci continuând să reprezintă un mister în privința modului în care au fost construite. Întrebarea care intrigă pe toată lumea este de unde și-au dobândit vechii olmeci cunoștințele de arhitectură, matematică, inginerie și astronomie. Unii cercetători sugerează că vechii olmeci ar putea fi supraviețuitorii legendare Atlantida. Olmecii au fost un popor care a construit o civilizație antică precolumbiană între anii 1400 și 400 înaintea erei noastre și care trăiau în regiunile joase mlăștinoase ale Golfului Mexic și în câmpiile tropicale din sud-centrul Mexicului, aproximativ unde se găsesc astăzi statele mexicane Veracruz și Tabasco. Olmecii au fost o civilizație foarte avansată care a existat înaintea maiașilor și astecilor, iar cunoștințele incredibile de geologie, de exemplu, au făcut posibilă terraformarea la propria anumitor regiuni. Teoria conform căreia olmecii sunt supraviețuitori ai continentului pierdut al Atlantidei ar putea explica impresionantele tehnologii și abilități dezvoltate de această misterioasă civilizație ancestrală. Platoul de la San Lorenzo este considerat unul dintre cele mai importante proiecte arhitecturale ale antichității. În această zonă, olmecii au îndepărtat milioane de tone de pământ și rocă pentru a permite construirea unor terase gigantice, temple, monumente și primele piramide din America. Acestea din urmă aveau o înălțime de peste 30 de metri. Este posibil ca vechi atlanți care au supraviețuit distrugerii continentului lor să fi migrat spre America. Este posibil ca aceștia să fi dat naștere unora dintre cele mai incredibile civilizații antice de pe pământ, cum ar fi olmecii, astecii, mașii și poate chiar și incașii. În prezent, nimeni nu poate explica cu certitudine de unde au venit olmecii, dar există câteva indicii care se referă la originea lor și arată pe conducătorii acestora ca fiind niște uriași foarte diferiți din punct de vedere fizic de nativii din America Centrală. Mulți cred că civilizația olmecă ar fi putut veni din altă parte a Pământului ca supraviețuitori ai culturii Atlantidei. Cert este că civilizația olmecă a atins un grad de dezvoltare incredibil. Olmecii cunoșteau domesticirea animalelor și apicultura înaintea oricărei alte civilizații antice și aveau o formă de scriere compusă din hieroglife și un calendar bazat pe un an de 365 de zile. Capetele gigantice olmecie, care măsoară până la 3 metri înălțime și cântăresc între 20 și 40 de tone fiecare, reprezintă poate cele mai cunoscute artefacte ale acestei civilizații. Nu se știe cum au fost construite, de ce au fost realizate și ce reprezintă. Arheologia tradițională apără ideea că transportul uriașilor blocuri de bazalt s-a făcut prin intermediul rețelei vaste de râuri care străbăteau regiunea. Ținând cont de această teorie, rămâne însă problema modului în care olmecii ar fi debarcat aceste blocuri de câteva tone și le-ar fi împins în sus pe un teren plin de obstacole cu regiuni mlăștinoase, păduri dese, dealuri și văi. O estimare sugerează că ar fi fost nevoie de circa 1500 de oameni pentru a târî unul dintre aceste capete timp de 3 sau 4 luni până la destinație. O altă teorie susține ideea că cunoștințele sunt aceleași cu cele dobândite de alte civilizații, precum cele care au dezvoltat vestigiile de la Stonehenge, Pumapunku, Göbekli Tepe, insula Paștelui sau Machu Picchu. Acestea ar fi fost transmise popoarelor antice de către ființe extraterestre sau de către civilizații mai avansate cum erau atlanții, care i-au învățat pe oameni cum să mute astfel de pietre cu ajutorul levitației. O altă descoperire și mai misterioasă și direct legată de vechea civilizație olmecă este o piatră de 3,5 cm care atunci când este plasată în apă are axa îndreptată spre nord. Potrivit cercetătorilor de la Universitatea din Michigan, acest dispozitiv ar fi o busolă. Acest lucru schimbă fără îndoială istoria pe care o cunoaștem, deoarece ar însemna că vechii olmeci ar fi inventatorii busolei și nu chinezii așa cum se credea până acum. Se crede că dispozitivul ar fi fost folosit nu doar pentru navigație, ci și pentru poziționarea clădirilor sale cu fața spre nord. Interesant este pe de altă parte că mai multe ființe supranaturale apar în arta olmecă, iar diversi zei care au format religia lor au fost în principal legați de agricultură, animale și natură. Zeitățile olmece sunt reprezentate în sculpturi în piatră, picturi rupestre și ceramică.
Zeii sunt descriși ca fiind oameni sau hibrizi de oameni și animale. Potrivit credinței olmecilor, fiecare element viu care îi înconjura era plin de spirite care aveau puteri supranaturale. Conducătorii făceau și ei parte din acest cer de zeități, deoarece ei se considerau descendenți direcți ai zeilor și prin urmare se bucurau și ei de puteri. Potrivit unei legende olmece, de exemplu, uniunea carnală dintre o uncie sau jaguar și o femeie a avut ca rezultat așa numiții bărbați jaguar. Majoritatea zeilor olmeci aveau să evolueze în zeitățile principale ale civilizațiilor ulterioare. Șarpele cu pene, de exemplu, pare să fi fost un zeu minor pentru olmeci, dar va căpăta importanță în civilizațiile aztecă și societățile maiașe. Populația olmecă a început să scadă drastic între anii 400 și 350 înaintea erei noastre, chiar dacă este neclar motivul. Arheologii speculează că scăderea în populație a fost cauzată de schimbările climatice, mai ales de înămolirea râurilor care au tăiat sursa principală de apă. Altă teorie ce explică scăderea drastică a populației propune ipoteza relocării așezărilor din cauza activității vulcanice crescute. Erupțiile vulcanice din timpuri perioadei formative timpurii, de mijloc și târzii, ar fi acoperit solul cu cenușă și ar fi forțat pe olmeci să-și mute așezările. Cercetătorii de la Universitatea Spaniolă din Oviedo au lansat un amplu studiu care vizează o specie de meduze nemuritoare, Turritopsis dohrnii. Experții speră să găsească gena care le face pe aceste meduze să evite îmbătrânirea și care apoi să fie folosită în crearea unor noi tipuri de medicamente. În noua cercetare publicată în presa de specialitate, Maria Pascual Torner de la Universitatea Spaniolă din Oviedo afirmă că majoritatea meduzelor urmează un ciclu similar de naștere și moarte. Își încep viața ca larve în derivă, se atașează de fundul mării și se transformă în polipi, apoi se clonează și formează colonii de grămezi, ale căror membrii se ramifică în cele din urmă și au forma familiară de meduză, pe care suntem obișnuiți să o vedem în oceane și acvarii. Cu toate acestea, o specie adaugă o etapă finală neașteptată la acest proces. Atunci când este amenințată, fie de răni, fie de condițiile oceanice dure, se poate transforma într-o formă asemănătoare unui chist care se reatașează la coloniile de pe fundul mării și revine la stadiul de polip înainte de a trece din nou prin procesul de dezvoltare. Pentru a-și realiza studiul, au comparat genomul meduzei nemuritoare cu cel al unei specii înrudite, meduza purpurie, care nu-și poate inversa procesul de îmbătrânire la fel de ușor. Analizând cele două meduze, oamenii de știință au descoperit că meduza nemuritoare avea de 2 ori mai multe gene asociate cu repararea și protecția ADN-ului și prezenta mutații care îi permiteau meduzelor să împiedice diviziunea celulară și să prevină ruperea telomerilor, capacele protectoare de deasupra cromozomului. Specialiștii cred că înțelegerea acestui fenomen ar putea duce la crearea unei noi generații de medicamente și tratamente care să prevină îmbătrânirea oamenilor. Civilizația Maya, celebră pentru piramidele și calendarul său unic, a dispărut subit fără urmă în 700 după Hristos. Ce a dus la dispariția acesteia? După 10 de ani de cercetări, oamenii de știință par să fie ajuns la o concluzie, una de tot tulburătoare. Maiașii au format cea mai dezvoltată și avansată civilizație a Americilor înainte de expediția lui Cristofor Columb. Au construit orașe de piatră în junglele din sudul Mexicului și în America Centrală, cu palate și cu celebrele piramide temple. Erau cunoscuți pentru scrisul lor hieroglific, pentru matematică, astronomie și arhitectură. Maya și-a atins vârful dezvoltării în așa zisa perioadă clasică, care a durat din anul 250 până în 900 era noastră. Sfârșitul acestei perioade a marcat și sfârșitul civilizației, reprezentând una dintre cele mai mari enigme ale istoriei. Populația a abandonat orașele și a încetat evoluția tehnologică. Cercetătorii de la Universitatea Penn State din Pennsylvania cred că civilizația Maya a dispărut ca urmare a unei perioade de secetă cruntă care se întins pe mai mulți ani. Mineralele prelevate de cercetători dintr-o peșteră subacvatică din Belize arată că o secetă extremă a avut loc între anii 800 și 900 era noastră, atunci când civilizația maiașă s-a dezintegrat.
Cercetătorii au găsit în peșteri mii de stalagmite vechi de 2000 de ani, iar când le-au analizat, au descoperit cu surprindere că acesta demonstrează seceta majoră care a produs un șoc în civilizația Maya. Life Science relatează că stalagmitele din peștera folosită în studiu au măsurat aproximativ 56 de centimetri în lungime și au fost prelevate din structuri calcaroase care aveau și 50 de centimetri înălțime. Concluzia principală a fost că o secetă prelungită a contribuit la colapsul civilizației Maya, a declarat unul dintre experți. S-a constatat că există o tendință de schimbare a climei în tuna uscate între anii 660 și 1000 era noastră și o secetă extinsă între anii 1020 și 1100 era noastră. Oamenii din Neolitic, în marea lor majoritate vânători și culegători, par să fie avut cunoștințe temeinice de geometrie. Cel puțin asta este concluzia unui nou studiu care vine să radiografieze cel mai vechi templu cunoscut din lume, Göbekli Tepe. Ca să vă faceți o idee, templul a fost construit cu 500 de ani înainte de vestigiile primelor ferme agricole descoperite vreodată. Asta ar putea însemna că întregul nostru concept despre modul în care a început civilizația umană trebuie regândit. Templul a fost construit în urmă cu 11 sau 12 milenii, cu sute de ani mai devreme decât primele dovezi de sedentarizare a populațiilor de vânători-culegători prin practicarea agriculturii și îmblânzirea animalelor sălbatice. Potrivit studiului publicat în Cambridge Journal, templul din Neolitic, aflat pe o creastă stâncoasă din calcar din sud-estul Turciei, beneficiază de o construcție care respectă cele mai drastice legi ale geometriei. Coloanele în formă de T specifice complexului, care în limba turcă înseamnă dealul ulciorului, sunt acoperite cu reprezentări ale unor animale, simboluri abstracte și mâini umane. Acești stâlpi sunt aranjați în cercuri și ovaluri, fiecare structură este formată din două coloane mari dispuse central, înconjurate de stâlpi mai mici cu fața spre interior. Ridicat cu 6000 de ani mai devreme decât mai cunoscutul ansamblu monolitic de la Stonehenge, templul reprezintă în mod clar o deviație de la modul de viață specific vânătorilor-culegătorii, susține coordonatorul noului studiu Avi Cooper, profesor la Departamentul de Arheologie și Civilizații Antice de la Universitatea din Tel Aviv. Arheologul german Klaus Schmidt a descoperit acest sit în 1994. Această descoperire a produs un veritabil seism în teoriile acceptate despre istoria veche, conform cărora practicarea religiei în formă organizată ar fi apărut abia după ce populațiile de vânători-culegători au început să practice agricultura devenind sedentare. Deocamdată au fost excavați doar o mică parte din megaliții care formau acest complex, iar conform examinărilor prin sonar, cel puțin alte 15 astfel de structuri circulare formate din coloane rămân ascunse sub pământ. Istoricii și arheologii nu cunosc foarte multe informații despre acest loc și despre cei care l-au construit. Un mister important care încă persistă este legat de modul în care aceste structuri circulare au legătură unele cu altele. Erau toate parte ale aceluiași complex fiind ridicate de la început sau erau construite una câte una folosite în ritualuri și apoi abandonate și ridicate altele? Pentru a răspunde la această întrebare, Avi Cooper și studentul doctoral Jill Halklan de la Universitatea din Tel Aviv au folosit un algoritm computerizat pentru a analiza arhitectura acestui sit. Ei au măsurat distanțele dintre diferitele structuri circulare, dintre care cea mai mare are diametrul de 20 de metri. Ei au descoperit astfel că cele două coloane din centrul ansamblului sunt aliniate exact față de punctul de mijloc al structurilor circulare. Mai mult decât atât, atunci când au trasat o linie imaginară care conectează punctele centrale a 3 dintre structurile circulare, au descoperit cu stupoare că acestea formează un triunghi echilateral aproape perfect. Descoperirea sugerează că aceste structuri au fost construite în mod planificat, fiind urmărită respectarea unui model geometric, conform Cooper. Arheologii sunt de părere că populația de vânători-culegători a excavat și a transportat apoi rocile de calcar necesare construcției de la o carieră din apropiere. Construcția unei singure astfel de structuri reprezintă un proiect mare, însă proiectarea și construirea tuturor acestor structuri ne arată că acești oameni dispuneau de o forță de muncă colosală și de foarte multă energie, spun specialiștii.
Ideea că templul de la Göbekli Tepe a fost plănuit cu migală la scară mică și apoi construit respectându-se cu strictețe planurile, implică faptul că societatea care l-a construit avea o ierarhie capabilă să inițieze astfel de proiecte și cunoștințele și forța de muncă necesară pentru a-l aduce la bun sfârșit. Unul dintre megaliții de la Göbekli Tepe, ce ajung până la 5,5 metri înălțime și cântăresc în jur de 50 de tone, nu prezintă însemne și simboluri, în timp ce alții sunt acoperiți cu reprezentări abstracte ale unor animale, vulpi, lei, tauri, șerpi și insecte. Fiecare structură circulară pare să aibă un astfel de simbol zooform dominant, care se repetă de mai multe ori. Acest lucru poate însemna că diferite grupuri de vânători-culegători, fiecare cu propriul animal reprezentativ, își practicau credințele în structura specifică doar acelui grup. Despre vânătorii-culegători se crede că erau animiști, credeau că fiecare animal sau plantă are un spirit. În aceste condiții, misterul rămâne nedeslușit. De unde au avut constructorii informații atât de detaliate despre geometrie, despre teoria forțelor, despre modul în care pot construi la o asemenea scară, mai ales cu megaliți de 10 de tone greutate? Cine sunt cei care au construit Göbekli Tepe? O întrebare la care știința nu are încă un răspuns. Poate fi o civilizație străveche de care nu știm nimic sau poate cine știe putem vorbi de teoria extraterestrilor antici. Acest templu a fost construit de niște oameni care aveau cunoștințe temeinice de inginerie, știau cum să taie roci masive de 10 tone, cum să le transporte, cum să le așeze în așa fel încât să nu se prăbușească, știau legile matematicii, știau să evalueze raporturile de forțe, să construiască durabil și asta înainte să apară primele ferme, agricultura așa cum o știm noi astăzi. Cine sunt acești oameni? Ce reprezintă vestigiile lăsate de ei? De unde au venit și cum au dispărut? Mistere la care nu am găsit încă răspunsuri, dar care vin să spulbere tot ceea ce știam legat de istorie, a declarat Klaus Schmidt. Poate erau extraterestri sau poate au fost ajutați de zeii din cer să construiască.